Acesta este apartamentul tău, iar acesta este spațiul din interiorul lui. Dă-ți update apartamentului tău și vieții tale. Rezultatul este spectaculos. Designul casei tale se va schimba radical. Te vei bucura din plin de spațiul generos din casa ta și vei putea descoperi o altă latură estetică și funcțională a locuinței tale. Dormitorul tău îți va fi util și ziua. Copiii tăi vor avea mai mult spațiu pentru joacă, iar tu vei avea loc să faci ce-ți place chiar la tine acasă. Mișcare pentru doza ta zilnică de energie. Vei avea spațiu suficient pentru întâlnirile cu prietenii. Iar munca de acasă va deveni extrem de confortabilă. Și toate acestea în locul patului tău din dormitor. Privește cum apartamentul tău își dublează suprafața. Transformarea are loc instant sub ochii tăi. Ești pregătit să trăiești o viață fără limite într-un spațiu multifuncțional? Atunci e timpul să faci cunoștință cu Rumi, un concept revoluționar care are o singură limită: prețul, accesibil oricui.